Apucați-vă de acest joc, este chiar cel mai tare joc. Și aia. Deci stai să vă arăt. Este un joc cu săgeți, în care trebuie să le scoți. Tăiem săptămâna. Dar să știți că eu întâlnit de alegeri înainte, eu asta mă jucam și chiar mi-a ferit o liniște interioară. Vlog interact. Bună vlog, suntem în drum spre Târgu Mureș. Am prins trenul. Avem o cafea foarte proastă. Da, chiar e foarte proastă. Chiar este foarte proastă, dar este ok. Suntem unii pe o oră de somn, alții pe nici o oră de somn. E totul ok, ne vedem de la Mureș, vă pup eu. Știți că doar m-a copiat. Eu e vorba mea cu m-a copiat. Acum pot să te jocul. E 3 minute. Ziceți. Eu? Da. Bună tuturor! Bună tuturor! Acum ne îndreptăm spre Cina Festivă! Suntem la conferință. Da. Mulțumim frumos, distracție plăcută și... Suntem la micul dejun și comentăm la idele pe vlog. Vlog. Zice până la vlog. Normal. Pentru această deplasare, da, exact. Și mergem la Your Music Days Party. Da. Îmi vreau bani. Se doarme. Gata, așa mă De a declara conferința districtuală de primăvară 2026 de la Târgu Mureș oficial deschisă. Rezultatele votului pentru funcția de asistent zonal al zonei 2B au fost Mureșanu Adnan! I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle.